Salutare, eu sunt Radu și alături de Adi ne vom ocupa de ședințele voastre foto din acest an. Fie că vorbim de ședințele foto indoor sau de cele outdoor, încercăm să vă oferim nu doar poze, ci o experiență completă. Pe lângă partea tehnică, suntem responsabili și cu partea de atmosferă. Te vom ajuta cu posing-ul și ne vom asigura că ședința foto va decurge într-un mod relaxat pentru ca rezultatul să fie unul cât mai natural, iar experiența să fie una cât mai plăcută. Ședințele foto indoor vor avea loc pe strada Regimentul 13 Călăraș, adică chiar vis-a-vis de Facultatea de Medicină, în cadrul Centrului Pius, la etajul 1. Vă recomandăm să ajungeți aici cu 30-40 de minute mai devreme pentru a avea timp să vă schimbați ținuta, să pregătiți recuzita și să respectăm programul stabilit. Locația este strictă din acest punct de vedere și nu ne permitem decalaje. Înainte de fiecare grupă, veți avea 5 minute pentru a pregăti recuzita pe masa chirurgicală. De preferat este ca ședința foto individuală să înceapă cu pozele în halat și dacă aveți cumva mănuși, pentru că durează până ne echipăm. Mai apoi le facem primele, le dăm jos și continuăm fără ele. Fiecare student are alocate 5 minute pentru pachetul Plus sau 10 minute pentru pachetul Pro. Indiferent de pachetul ales de fiecare student, fiecare grupă va avea alocat timp dedicat pentru fotografiile de grup, astfel încât să vă bucurați împreună de o serie de cadre de echipă pline de energie și de amintiri faine. Veți primi absolut toate fotografiile realizate, needitate, inclusiv cele cu ochii închiși sau nefocalizate. Ulterior, veți selecta 15 fotografii pentru varianta Plus și 30 de fotografii pentru varianta Pro. Foarte important! Pozele vor fi încărcate în galeria online, pe grupe, iar timpul pentru selecția fotografiilor este de 24 de ore din momentul primirii materialului needitat. Vă rugăm să selectați strict pozele personale și cele de grup care vă plac. Altfel, procesul de editare poate fi compromis. Ședințele foto le vom realiza exact cum vă doriți, în limita timpului alocat. Pot fi serioase sau funny, clasice sau creative. Important este ca voi să știți ce vreți să transmiteți. Pentru inspirație, vă recomand să intrați pe media.aniversez.ro, unde veți găsi toate albumele realizate de noi în anii precedenți. Cam atât despre ședința foto indoor. La outdoor, ținuta recomandată este una smart casual sau elegantă în funcție de stilul fiecăruia. Recomandăm halatul și stetoscopul pentru a păstra atmosfera medicală. Aceste ședințe sunt mult mai lifestyle, dinamice, din mers, cu același timp alocat, 5 respectiv 10 minute, iar ca număr de poze avem 15 respectiv 30. Disclaimer: la ședințele foto outdoor nu putem controla vremea. În caz de vreme nefavorabilă, împreună, de comun acord, vom putea reprograma sau decala ședința foto din ziua respectivă. Acestea fiind spuse, ne vom vedea în curând, așa că pregătiți zâmbetele, halatele și stetoscoapele. Împreună vom crea amintiri pentru o viață întreagă, că doar odată terminați medicina. V-am pupat, Radu și Adi.